Băi, hai să vă spun, mi-am aminte de o fază, mă. Mi-am aminte de o fază în care hai să vezi ce înseamnă cum îl vezi pe omul ăla în timpul creierului bolnav, când ai creierul bolnav, și cum îl vezi pe omul ăla după ce îți revii, mental. Că doar depresia asta e mentală, frate. E ceva mental. Ești în capul tău, ești în trecut. Asta e tot. Pentru că aminte am fost la Cezar Culda, am fost la un seminar, tot la fel, să mă repar. Și să mă repar pe interior, să fac. Eu am fost la multe seminare, am fost și la yoga, am făcut și inițiere în yoga, pur și simplu, ăla se razna, da? Bun, o să mai spun eu. Am fost la Cezar Culda la un seminar, atunci 2 zile, și s-a vorbit foarte mult de interior și cum să-ți repari inima și cum că el mă durea inima. Poți, mă durea inima, frate. Și în pauză am vorbit chiar cu el, care ține seminarul, Cezar Culda, îi spune. Are mai multe cărți, tot așa. Și am spus, uite ce am pățit. Mă doare, m-am despărțit, am explicat povestea, uite așa, adică când a plecat din omul din viața mea, a venit o durere în piept foarte mare. Bă, la o durere, parcă îmi băga ceva cuțit în piept continuu. Luni de zile m-a ținut. Nici nu puteam să mă respir câteodată cum trebuie și tot așa. Niște dureri de te-ai luat toți dracii să mor dacă nu. Băi, și i-am povestit și a spus așa. A spus exact așa, a spus treaba asta că uită trecutul. Uită trecutul. Trăiește doar prezentul, nu viitorul, doar în prezent. Ce se întâmplă acum. Că dacă e să uiți trecutul, să nu că să uiți. Să nu te mai gândești, frate, că n-ai cum să, poate n-ai cum să uiți, știi, că nu există, dai delete și ai la revedere. Pur și simplu e vorba să trăiești prezentul foarte mult, să fii mereu prezent. Și sunt niște tehnici, dar am fost acolo la seminar, n-am făcut niște, m-a ajutat foarte mult meditațiile lui, cu lumina, cum trece și se repară inima și așa, și stă și stai meditații cu căști în urechi, da, stau, am făcut mult timp treaba asta. Și dimineața, și după amiaza, și seara, da, era o rutină. Bun, era un obicei. Bun, hai că spun acum așa ca idee, cam ce înseamnă, că vezi că mă abat mult, bă, băiatele, la subiect. Cum vezi tu, ce puțin omul ăla, care, cum îl vedeam în cazul meu, da? Hai că spun eu. Deci, când omul ăla, când mi-am văzut și a început iadul în viața mea, depresia aia nebună, sălbăticia aia, treburile alea urâte, frate, în care nu-ți găsești pacea, băi, știi cum era omul ăla care îl vedeam eu? Un superstar. Băi, era Dumnezeu, frate, în persoană. Era Maica Tereza, bă, frate, era fecioara aia care, așa o vedeam. Bă, am pus-o pe un pedestal, că ea e perfectă și cine aș da să mai dea o zi, să mai acorde o zi în care să mai stau un pic cu ea de vorbă și în care, că nu mai aveam acces la ea. Nu se mai putea, niciodată. Și o vedeam ca pe un semizeu. Mi-am zis, Sfânta Fecioara Maria era ea, asta o vedeam. Omul perfect, omul fără defecte, omul care le făcea pe toate bune. Și eu eram un bulangiu, mă. Asta mă vedeam eu. Un mare căcănar de om, un mare nenorocit, un dominator, cum se spune, ca și traumă, da? Un dominator, ca așa scrie, ca și traumă. Un dominator, un om periculos, un om care a bătut-o la cap, un om stresant și tot așa, și tot așa. Nu zic acum că sunt eu băiat bun și ea e rea. Băi, pur și simplu, într-o relație, când se desparte, ambii membri au greșeli, frate. Ambii membri au greșeli. Asta e, eu așa consider, nu? Eu așa văd treaba. Că până dacă o luăm cu omul ăla, cum îmi spunea mie, te iubesc în fiecare dimineață, când am văzut o chestie, când a dat de unul care era mult mai ok financiar decât mine, că așa a fost, frate. Ăsta e adevărul. Nu acum să zic acum că femeile pleacă după bani. Dar a fost în cazul meu. Omul ăla se descurca foarte bine financiar. Eu mă descurcam atunci mai greu, foarte greu chiar. Bă, frate, n-am mai vrut să mai audă de mine. Pur și simplu nici n-am vrut să mai audă, da? Adică, ce puțin în cazul meu. Asta nu înseamnă că toată lumea face la fel. Eu cred că româncele, fete din România, cred că chiar nu cred că se uită așa de mult la bani. Cred că contează foarte mult cum se simt. Că noi suntem pe sagre caliente, frate, eu așa consider. Noi, ca români, suntem pe sagre caliente. Să simțim, să stăm, emoții. Eu așa văd treaba. Nu suntem super pragmatici. Cred că treaba asta, pragmatismul e în America, Anglia, alte țări. Băi, și fii atent aici. Că, dacă pun aici focusul, bă, eu eram dispus să mă împac cu omul ăla, indiferent că stă și cu ăla, indiferent, nu mă interesa. Eu mă gândeam la ea și o vedeam așa, într-o lumină, frate, într-o lumină. Nu mai vedeam eu, că, până la urmă, în timpul relației mai certam pentru că avea așa unele chestii care mă deranjau, frate, și nu vrea să le repar, era la fel, mereu era la fel, făcea la fel. Bă, pur și simplu o vedeam ca un om de neatins.
nu știu ce să spun, Celine Dion, nu știu, ceva sus, frate, ceva sus. Eu așa o vedeam în perioada aia. Și mă gândeam, oare cum ar fi să mai dea o șansă, măcar să stau cu ea o seară, să stăm amândoi de vorbă, măcar de vorbă. Bă, după care, eu am început să-mi revin, frate. Asta e, ai mare grijă în ce capcană cazi. Eu am început să revin, ca om, că eu eram dispus atunci să vin înapoi și să fac ce vrea ea. Fac ce vrea eu, dăm cu parul în cap, calcă-mă cu tocul, dăm, nu știu, zi-mi ce vrei și să fac acum, du-te că mă duc acum sclav. Mă duc sclav oriunde și îți trimit ție banii mie, ține-mă în foamete, îți dau ție orice. Numai dă-mi o șansă. Așa eram dispus, asta e dispus atunci să faci. Să te lași pe tine pentru omul ăla. Și a venit faza, bă, frate, când mi-a revenit. Asta e faza. Când m-am trezit, bă, băiatule. Când mi-am dat seama ce am făcut. Când mi-era rușine să mă uit în oglindă. Să mă uit, bă, frate, ce ai făcut? Cum ai putut să fii atât de josnic? Josnic, bă, băiatule. Josnic. Bun. Hai să vezi faza. Și eram într-o zi și când mi-a dat seama că mi-a revenit, când mă gândeam la omul ăla și n-aveam nicio treabă, nu mă mai interesa nimic, că m-a întrebat cineva, asta a fost treaba. M-a întrebat ceva, te-ai mai, dacă ar fi, te-ai mai, ce mai ai cu Diana și care mai e faza cu ea, te-ai mai luat cu ea, te mai gândești la omul ăla și mi-a dat seama atunci, băi, nu m-am mai gândit de foarte mult timp și nu mă mai interesează, că am avut și eu viața mea diferită, nu am stat așa, am stat așa și am așteptat, mama, că am mai vorbit și eu cu diferite persoane, diferite fete și tot așa, în care am avut și eu activități, nu? Bun. Și asta, nu, frate. Și atunci când mi-am dat seama că nu, mi-am dat seama, bă, frate, omul ăla nu-i perfect, bă, băiatule. Omul ăla avea greșelile o grămadă, avea chestii care mă enervau mereu. Omul ăla avea niște chestii care, normal să le spun că fiecare cu treburile lui, că nu-mi conveneau mie, nu înseamnă că ea avea defecte. Pentru mine erau defecte, eu le vedeam așa, pentru că mă enerva. Mă enerva grozav, pentru că le spunea să nu mai facă și le făcea. Iar le făcea pentru că eu nu o certam, eu nu ziceam nimic urât, nu o speriam, nu era frică de mine, frate, știi? Și le făceam fie, le făcea la fel. Ea spunea, da, făcea la fel, nu-i păsa. Bun. Și mi-am dat seama că nici n-aș vrea vreodată să o mai accept așa. Și am conștientizat că omul ăla oricum a rămas la fel. Că ăla n-a plecat undeva să se facă un healing, să se ducă, să vadă, să facă o introspecție, să vadă și ea unde a greșit, frate, să vadă și ea că a greșit și ea. A greșit și omul ăla, frate, nu numai eu. Amândoi am fost părtași la treaba asta. Băi, și când m-am trezit, deci asta zic, dacă cumva acum vrei să te reîmpaci, dacă cumva acum tu, eu așa consider, frate, dacă cumva tu acum vrei să te reîmpaci, simți că omul ăla e, aoleu, te gândești, mamă, să spunem că ești băiat, da? Și simți că, aoleu, e Antonia e minciună pe lângă femeia ta. Și e o sfântă și are de toate, totul e bun la ea și tot așa, da? Băi, îți garantez eu că o să trezești. Bă, îți promit solemn că îți trezești, frate, din nebuneala aia, că parcă ai creierul, bă, băiatule, plin de nebunie și plin de adrenalină și de stări din alea în care să nu vezi cu adevărat realul, frate, și adevărul. Și, băiatule, când m-am trezit, pe omul ăla avea chestii care eu, cum am zis, dacă ar fi, să spunem, asta nu înseamnă că nu o să mai am de-a face, dacă e vreodată să vorbim și hai să ne întâlnim, să vedem și să spunea de o reuniune, că Doamne ferește, Doamne ferește, sau cum o fi, că vorba la preotul ăla care mi-a dat mie să mă repar cu, o să vă spun și de rețeta lui, că m-a ajutat foarte mult treaba aia. Mi-a spus, dacă vrea Dumnezeu, înseamnă că așa a fost să fie, știi? Să spune că vrea. Păi omule, eu înapoi nu-l mai accept așa. Păi de capul meu, nu l-aș accepta așa. Eu l-aș accepta doar cu schimbări majore și să-și revină, să-și facă și ea traumele, să-și repare traumele, frate. Că are traume de abandon, are mai multe traume de dominator și ea. Și are niște traume foarte periculoase care trebuie reparate după aia. După aia așa accepta omul ăla vreodată, măcar să stau în discuție, hai să vedem cum ar fi. Atât. Dar în niciun caz. Și asta zic, în caz că acum ești în poziția aia în care o vezi și o vreau și orice, numai dă-mi o șansă, te pui în genunchi, îi suci tocul și tot așa, îi pupi mâinile, dă-mi o șansă și ea nu vrea,
Mai stai o leacă, frate. Mai stai o leacă, că s-ar putea să-ți dai seama că e și ea vinovată. Așteaptă un pic cât de cât să încerci să te trezești și când o să-ți dai tu seama așa la rece, cine e omul ăla, o să spui, bă, băiatule, parcă nu vreau să mai ne faci cu ea. Asta e părerea mea. Asta e fix părerea mea. Eu așa am pățit eu. Așa am pățit eu, da? Bă, cam asta e, mă, frate. Hai, ne auzim. Dacă vrei dai like, e ok. Dacă vrei dai subscribe, e perfect. E gratis, cum consideri tu, nu-i problemă. Hai, pa!